Departe de zgomotul civilizației, departe de centrele comerciale, cu multe veacuri în urmă, trăia pe pământ un om. Viețuia drept și avea frică de Dumnezeu. După muncile grele, el iubea să stea și să se odihnească la umbra copacilor, urmărind cum crește ceea ce semănase și cum aduce roadă ceea ce cultiva. Să privească și să vadă în aceasta bunăvoința lui Dumnezeu și de fiecare dată să-i mulțumească lui. El iubea să vorbească cu Dumnezeu și Domnul îi răspundea lui. Domnul mă paște și nimic nu-mi va lipsi. La loc de pășune, acolo m-a sălășluit, la apa odihnii m-a hrănit. Sufletul meu l-a întors, povățuit m-a pe căile dreptății pentru numele Lui. Că de voi și umbla în mijlocul morții, nu mă voi teme de rele, că Tu cu mine ești. Toiagul Tău și varga Ta, acestea m-au mângâiat. Gătită e masă înaintea mea, împotriva celor ce mă necăjesc, unsă-i cum de lemn capul meu, și paharul Tău este adăpându-mă ca un puternic, și mila Ta mă va urma în toate zilele vieții mele. Faptul că Dumnezeu este unic în ființă, dar întreit în persoane, se amintește în Vechiul Testament, cu mult înainte de a se naște din Fecioara Maria și a se face om, Fiul lui Dumnezeu. Sfânta Treime, atât de bine cunoscută nouă, în chipul celor trei îngeri care stau la masă pentru prima dată, apare în Cartea Facerii și această masă le-o pregătește Avraam. Apoi Domnul s-a arătat iarăși lui Avram la stejarul Mamvrei, într-o zi pe la amiază, când ședea el în ușa cortului său. Atunci, ridicându-și ochii săi, a privit și iată 3 oameni stăteau înaintea lui și cum i-a văzut, a alergat din pragul cortului său în îndepărarea lor și s-a închinat până la pământ. Apoi a zis: Doamne, de-am aflat har înaintea Ta, nu ocoli pe robul Tău. Se va duce apă să vă spălați picioarele și să vă odihniți sub acest copac. Și voi aduce pâine și veți mânca, apoi vă veți duce în drumul vostru, întrucât treceți pe la robul vostru. Zis-o aceea: fă precum ai zis. De atunci au trecut nu 1000 de ani. În acest timp, oamenii au realizat o mulțime de descoperiri cutremurătoare. Cele mai neauzite lucruri au devenit nu numai posibile, ci și realizabile. Cantitatea confortului, viteza și garanția serviciilor, iată standardele principale prin care noi astăzi măsurăm calitatea și sensul a toate, chiar și al vieții pe care am primit-o în dar de la Creatorul. Dar slavă lui Dumnezeu că se întâlnesc printre noi aceia care și astăzi trăiesc conform poruncii Domnului date lui Avraam: umblă înaintea mea și fii fără prihană, aceia care păstrează dreptatea, cinstea și credincioșia unuia Totțiitorului, Creatorului lumii văzute și nevăzute, aceia care iară și iară îndrăznesc să se apropie de prestol și să-i aducă lui jertfă pentru toți și pentru toate. Anual și chiar zilnic episcopii și arhiepiscopii sfințesc zeci de biserici nou construite sau locașuri vremelnic amenajate pentru slujire, dar chiar și printre bisericile capitalei nu sunt multe acelea care au fost sfințite de către mitropoliți. Vizita patriarhului Kiril al Moscovei și al întregii Rusii pentru săvârșirea acestei taine este o mare cinste pe care este cu neputință de a o merita, de ea poți fi doar învrednicit. Noi dorim să vă povestim despre un om care s-a învrednicit de o astfel de cinste. Este vorba despre arhimandritul Longin, starețul mănăstirii Înălțarea Domnului.
Părintele Longin se ferește de discuții deșarte. El este omul faptei, chiar la frontieră cu România, în satul Bănceni, din regiunea Cernăuți. El a construit o biserică de o frumusețe de nedescris. De n-ar zidi Domnul casa, în zadar s-ar osteni cei ce o zidesc. De n-ar păzi Domnul cetatea, în zadar ar priveghea cel ce o păzește. Acești pereți sunt ridicați nu cu puteri omenești, ci cu harul lui Dumnezeu, fiind cerut de către mitropolitul Onufrie al Cernăuților și Bucovinei, înainte de punerea temeliei. Fiecare om care a avut fericirea de a fi părtaș la nașterea bisericii și-a jertfit talentul, timpul și puterea cu credință și nădejde. La pictarea chipului Mântuitorului Hristos au fost luate ca model frescele lui Victor Vasnițov. Niciodată nu sunt ridicate biserici cu turle de aur dacă nu există mișcare puternică de jos, de la oameni către cer și către Dumnezeu. În acest val energic, duhovnicesc, se întrepătrund mulți oameni, poate chiar și aceia care nici când nu s-au gândit să construiască biserici. Puterea credinței, puterea rugăciunii este cea care ajunge la Dumnezeu și se întoarce în harul său, spune Patriarhul în cuvântul său. Biserica Sfintei Treimi a fost construită ca una dintre cele mai mari din Europa și iată astăzi, în ziua Sfințirii, ea a fost neîncăpătoare pentru cei care s-au adunat la rugăciune. Mănăstirea Înălțarea Domnului a fost întemeiată în octombrie 1994. Deja după 4 ani, ea a fost sfințită de către preafericitul Vladimir, mitropolitul Kievului și al întregei Ucraine, care a slujit împreună cu un sobor de ierarhi. Bineînțeles, în decurs de 17 ani, aici încă nu s-a format o istorie bogată și multiseculară, spre exemplu în Pociaev, Bahcisarai sau Lavra Sviatogorsk. Dar minuni aici se întâmplă în fiecare zi. Una din ele este puterea credinței și puterea rugăciunii, din care se înalță bisericile mănăstirii.
хочет помнейте, отвержется себе, и возьмет крест свой, и по мне глядит. И же Баще хочет душу свою спасти, погубит ее, а иже погубит душу свою, и не ради Евангелия, Твой спасет ее. А я по пользу человеку, аще приобрящет мир весь и отщитит душу свою. Или что даст человек измену на души своей? И же аще постыдится мне и моих словес, роде всем прелюбодейным и грешным, Сын человеческий постыдится его, когда придет во славе Отца Своего с ангелы святыми. И глаголаше им, один глаголева, как сотницы возле стоящих, и же им откусите смерти, онде же едят Царствие Божие, пришедшее в силе. Cântarea heruvimică îl ajută pe omul care se roagă măcar pentru câteva clipe să lepede grija cea lumească, să simtă frumusețea și mărăția slujbei. Anume, în acest moment, fiecare preot aduce rugăciunea personală și noi nu vom greși dacă vom spune că Părintele Longin se roagă pentru copiii săi.
unul dintre momentele centrale ale Sfintei Liturghii este Vohodul cel Mare. Святейшие патриархи православные Константинопольского Варфоломея, Александрийского Феодора, Антиохийского Игнатия, Иерусалимского Феофила, Грузинского Илью, Сербского Иринея, Румынского Даниила, Волховского Максима, блаженнейшие архиепископы и митрополиты, Кипрского Хризостома, Афинского Иеронима, Албанского Настасия, Польского Савву, чешских земель и Словакии Христофора, американского и канадского Иону, преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы и господина блаженнейшего Владимира, митрополита Киевского и всея Украины, и господина высокопреосвященнейшего Андрея, митрополита Черногийского и Буковинского, и господина наместника, архимандрита Лоткина с братью святые обители сия, да поменяет Господь Бог по царстве Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Acești copilași sunt doar o mică parte dintre aceia pe care i-am fiat și care se îngrijește Părintele Longin. Copiii cărora aici le-au întors drept copilărie, prin experiență personală, cunosc că Dumnezeu este și El nu i-a părăsit, iar dragostea Lui de lung rabdă, nu se înalță și nu cade niciodată. În ceasul acela s-a apropiat ucenicii Iisus și i-au zis: Cine oare este mai mare în împărția cerurilor? Și chemând la sine un prunc, l-a pus în mijlocul lor și a zis: Adevărat zic vouă, de nu veți întoarce și vă pe pruncii, nu veți intra în împărția celor. Și se va smeri pe pruncul acesta, este mai în împărția cerurilor și va primi ca aceea minimă nește. Părintul asta este o familie presă, familie mult copii, familie unică, care fie și că i-a dat viață nesimț și el are mare. Când au fost filmate aceste secvențe, Părintele avea 156 de copii, dar noi sunt siguri cu acest număr sărit. Христос и Бога Бога, пришедший грешно спасти, а их верный вас, и черные и самые чистые все самые молю меня, прости мне прегрешения, вольное и я же хотел для ведения и ведения, исполнение суждения себя, причины греха, грехов моих, жизнь вечную. Unii dintre ei abia învață să umble, alții citească și să scrie, iar alții de acum construiesc case și chiar propriile familii. Și fiecare știe că în toate problemele lor ei au un sfătuitor și ajutător care face totul pentru ca ei să aibă familie și dragoste. Părintele Longin îi ajută pe copiii săi toate, iar principalul să găsească loc
El se roagă pentru fiecare dintre ei, iar ei pentru El. Și toată viața Lui, zi de zi, este un exemplu de înaltă slujire Mântuitorului Hristos. Exemplu pe care Părintele Longin îl dă nu numai copiilor săi. Мое особое слово благодарности от Лонгина, человеку, который в значительной мере воплощает все то, о чем только что мною сказано, на пути освящения храма Святой Троицы, считая возможным наградить его высоким орденом Русской Православной Церкви. Во внимание к трудам в строительстве Свято-Русского храма, Свято-Вознесенского Подченского мужского монастыря, села Подчены Черновицкой области, на месть архимандрит Логин Жак награждается орденом Русской Православной Церкви святого равноапостольного князя Владимира Третьей степени Аксио. Copiii îl numesc tată, frații mănăstirii și fiii duhovnicești părinte și patriarhul știe că nevoința lui este înaltă, iar munca nu este în zadar. Apoi s-au sculat oamenii de acolo și s-au îndreptat către Sodoma și Gomoră și s-a dus și Avram cu ei ca să-i petreacă. Domnul însă a zis: tăinui voi eu oare de Avram, sluga mea, ceea ce voi să fac? Din Avram cu adevărat se va ridica un popor mare și tare și prin trânsul se vor binecuvânta toate neamurile pământului, că l-am ales ca să învețe pe fii și casa sa după sine, să umble în calea Domnului și să facă judecată și dreptate, pentru ca să aducă Domnul asupra lui Avram toate câte i-a făgăduit. Fericit bărbatul care n-a umblat în sfatul necredincioșilor și în calea păcătoșilor nu a stat, și pe scaunul culitorilor n-a șezut, ci în legea Domnului e voia lui și la legea lui va cuceta ziua și noaptea. Și va fi ca un pom răsărit lângă izvoarele apelor, care rodul său va da la vremea sa și frunza lui nu va cădea și toate câte va face vor spări. Nu sunt așa necredincioșii, nu sunt așa, ci ca praful și oscurul de răvântul de pe fața pământului. De aceea nu se vor ridica necredincioșii la judecată, nici păcătoși în sfatul dreptilor, că știe Domnul calea dreptilor, iar calea necredincioșilor va peri.